Vă salut! Sunt 3D și astăzi vă voi prezenta imprimanta 3D Ender 2 Pro. În primul rând să începem cu lucrurile bune. Ender 2 Pro este super ușor de asamblat, am reușit să o montez în mai puțin de 30 de minute și nici măcar nu am coordonare unui chirurg. În plus, are întinzător de curea atât pe axa X cât și pe axa Y, astfel încât puteți calibra cu urelele. Iar dacă sunteți ca mine și aveți tendința de a rătăci uneltele mici, o să vă placă cutia de depozitare a uneltelor care vine pe această imprimantă. Nu mai trebuie să umblați după acel imbus enervant. Și să nu uităm de preț. Este foarte ok. Țin să precizez că am cumpărat imprimanta de pe Amazon la un preț de aproximativ 800 de lei. Însă pe piața din România se găsește la mai mult de 1000 de lei, ceea ce nu este convenabil. Acum să trecem la aspectele negative. Dimensiunea patului de pe această imprimantă este cam mică, de 165 pe 165 mm, ceea ce este un pic cam dezamăgitor în comparație cu alte imprimante din aceeași clasă, cum ar fi Kingrun KPS 3 și KPS 3 Pro sau Prusa Mini. Și vorbind despre aspecte negative, extruderul de pe această imprimantă este unul foarte problematic, cel puțin pentru unitatea pe care am cumpărat-o. Știu că poate sună ciudat, dar este de fapt prea puternic. Nice. Arcul comprimat aplatizează filamentul și am avut o grămadă de printuri eșuate pentru că nu împinge filamentul prin extruder. Și pe deasupra nu este compatibilă cu toate tipurile de filament. Am avut cele mai multe probleme, în special cu filamentul tip C. Dar adevăratul motiv de îngrijorare pentru mine este lipsa opțiunilor de nivelare a patului. Nu există o opțiune automată în software care să mute extruderul peste pat în punctele de calibrare a patului, ceea ce este o mare problemă pentru începători. Mie personal la început mi-a fost foarte greu să învăț cum să nivelez patul și ar fi fost mult mai ușor dacă această funcție ar fi fost inclusă. Și acum partea urâtă. Unitatea cumpărată a venit cu o placă, versiunea 2.4 V4, care este o placă necunoscută. Wait a minute! Who are you? Fără informații disponibile online și fără cod sursă pentru software-ul Marlin. Acest lucru înseamnă că dacă doriți să faceți modificări la imprimantă, cum ar fi adăugarea unui senzor de filament, surprize, nu aveți noroc. În plus, imprimanta încalcă licența GPL3. Fără acces la codul sursă, o mulțime de modificări pur și simplu nu sunt posibile. Astfel, sunteți blocați să folosiți piese de la producător, iar dacă acesta nu vinde aceste piese, rămâneți cu o grămadă de electronic. În general, imprimanta este una foarte decentă, cu câteva caracteristici plăcute, cum ar fi ansamblare ușoară, dispozitivul de tensionare a curelelor și cutia de depozitare a instrumentelor. Dar dimensiunea mică a patului, extruderul problematic și lipsa opțiunilor de nivelare a patului sunt cu siguranță dezavantaje. Și să nu uităm de placa care vine instalată pe această imprimantă și de încălcările licenței GPL3. Dar hei, cel puțin este accesibilă, nu? Vă mulțumesc pentru vizionare și vă doresc printuri finalizate cu succes!